Dacă mergeți liniștiți prin drumurile voastre pe unde vă plimbați și întâlniți așa ceva, ce vedeți dumneavoastră aici, planta aceasta, în special ea apare pe la jumătatea lunii mai și ține până undeva pe la jumătatea lunii iunie în funcție de altitudine, opriți-vă și culegeți. Obligatoriu, să nu stați pe gânduri. O culegeți în felul următor. Rupeți câte o bucățică din ea, exact cum este ea așa, și o puneți la uscat, nu la soare, într-o zonă în care este călduroasă, dar fără să o bată razele solare. Pentru că acesta este cimbrișor de câmp, cea mai bună plantă pentru făcut ceai, mai ales în timpul iernii, pentru tuse, pentru problemele plămânilor, antiinflamator, contra durerii, analgezic și are o multitudine de proprietăți. Eu o culeg întotdeauna în această perioadă, o culeg din locuri cât mai sălbatice, după cum se vede și în spatele meu, pentru că este foarte important acest aspect. Și o culeg din flora spontană, cum este aici. Bineînțeles că am și familia cu mine care mă ajută, este undeva acolo, da, se vede. Și ne-am pus pe treabă să culegem cimbrișor. Și pe lângă beneficiile acestea care le are el asupra sistemului respirator, asupra plămânului, adică ajută foarte mult în stoparea și ameliorarea simptomelor de tuse în special, ajută plămânul să elimine sputa pe care o creează în urma diferitelor infecții. El mai are rol și antiinseptic, antiinflamator, neuroprotector, așa cum am spus, analgezic și multe alte beneficii, plus că el este foarte bogat într-o multitudine de substanțe nutritive, minerale, vitamine, care ajută întreg organismul la buna funcționare a acestuia. Pe lângă acest cimbrișor mai sunt foarte multe alte plante cu o grămadă de beneficii, dar acum este momentul lui. Sunt peste 60 de soiuri, de subtipuri ale cimbrișorului, dar acesta, în special, pe care îl găsim și în zona noastră, este unul uimitor. La fel, el are particularități antimicrobiene și ultimele studii în domeniu au demonstrat că este foarte bun în foarte multe afecțiuni și este un ceai care trebuie să nu-ți lipsească din casă. El poate fi utilizat și consumat atât ca tratament, ca o cură de ceai, atunci când avem simptome de tuse, răceală, tuse persistentă, dureri reumatice, dureri de oase, dar totodată poate fi băut și ca un simplu ceai la micul dejun, pentru că nu aduce decât beneficii organismului nostru, nimic greșit și nimic rău. Și de aceea este important să-l căutați. El crește în general în zone deluroase, dar crește și în zone de câmpie, acolo unde este vegetație, pe lângă margini de păduri, pe lângă margini de tufișuri, exact cum se observă și aici, îl veți găsi sub forma unor tufe mai mari sau mai puțin mari. Pentru a recunoaște planta este foarte simplu, că o recunoaștem după tufa respectivă sau pur și simplu după această inflorescență de culoare albastră pe care o vedem aici. Eu întotdeauna am fost adeptul acestor ceaiuri naturale, adică să-l culegi cu mâna ta, pentru că asta este cel mai important, mai ales că în comerț costă o grămadă de bani. 100 de grame de plante din această uscată costă o grămadă de bani. Dar de ce să o consumi un ceaiul meu băgat într-un plic de hârtie, de carton, de nu știu ce, când pot să-l pun așa cum este el? Nu neapărat floarea are beneficiile, ci frunza și tulpina acestei plante. Acolo găsim toți acești compuși activi care fac adevăratele minuni și care au fost demonstrate prin studii științifice, nu vorbim din auzite. Această plantă, cimbrișorul de câmp, era recoltată și utilizată în medicina naturistă și de către bunicii și părinții noștri încă din cele mai vechi timpuri. Înainte nu aveam, erau 3 pastile, chiar și eu când eram mic aveam câteva aspirin, un paracetamol, un antibiotic, acolo restul cu ceaiuri, ceai, te doare gât, fă ceai de ceapă, te doare spinarea, fă un ungüent de salce cu mentă și cu brusture. Și tot așa trăiam și uite că ne-am făcut mari și aveam o imunitate de fier și de aceea vă sfătuiesc să mergeți și să culegeți. Am cules atunci. Hop! Ia, și eu am cules, hai că avem ceva. Mai este acolo. N-am cules atât de multe. Și foarte important, luați-vă copiii și puneți la treabă să învețe și ei, pentru că atunci când dumneavoastră veți fi bătrâni, pe ei trebuie să-i trimite să vă aducă aceste plante minunate. Unde am fost noi, tati, azi? După cimbrișor. Și cât ați cules? Ia să văd.
Bravo! O, producție, producție, bravo! Unde mergem acum? La cireșe! Haide, hai să mergem. Iar într-un final trebuie să le puneți la uscat undeva unde nu bate soarele direct asupra lor. În cazul meu, eu l-am pus într-un pod, am lumină, am căldură foarte mare, dar razele solare nu bat direct, pentru că dacă ar bate direct, foarte multe din uleiurile esențiale din aceste plante și substanțele active s-ar evapora. Și astfel ele se usucă în tihnă, este o zonă foarte uscată, foarte călduroasă, în câteva zile, 3-4 zile se usucă, după care merg și le pun în recipienți de hârtie, uscați, tot în acea zonă unde nu am umiditate și le păstrez până peste an. Așa că, dragilor, spor la treabă. Acum este momentul să adunați această plantă minunată. Și astfel, dumneavoastră, vă puteți face provizii, veți avea întotdeauna plantele dumneavoastră proaspete, de care puteți beneficia și din care vă puteți face ceaiuri, care să vă ajute în sănătatea dumneavoastră și în diferite simptome pe care le aveți. Iar cimbrișorul, așa cum ați văzut, este una dintre ele și nu trebuie să vă lipsească din corte. Iar până data viitoare, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!